România s-a cutremurat noaptea trecută. Un seism cu magnitudinea de 5,8 pe scara Richter la o adâncime de 150 de kilometri s-a produs în zona seismică Vrancea, cu epicentrul în județul Buzău. Specialiștii de la fizica Pământului estimează că intensitatea în epicentru a fost de gradul 6. Colegul nostru Radu Tiliță a pornit pe străzile capitalei în căutarea urmărilor celui mai puternic seism din acest an. Bună dimineața, Radu. Unde ești acum în București? Bună dimineața, bun găsit, ne aflăm în sectorul 2 al capitalei, pe strada Maica Domnului, unde am găsit și primele urmări ale acestui cutremur care a pornit azi dimineață. Fațada unui bloc a cedat în această dimineață, cărămizile acestui bloc au distrus balconul de la etajul 1. Eram la fața locului în momentul în care au ajuns și pompierii, oamenii au ieșit speriați din bloc, nu știau ce se întâmplă. O doamnă în vârstă, proprietara apartamentului păgubit, a ieșit panicată, se uita la balcon, nu știa exact ce se întâmplă, ne-a povestit că dormea, că a auzit un zgomot imens și a ieșit în halat afară să vadă care sunt cauzele acestui zgomot. În momentul de față, pompierii sunt deja pe străzile capitalei, sunt în continuare pe străzile capitalei și încearcă să depisteze alte pagube în cazul în care acestea există, dar nu numai. La nivel național, angajații ISU acționează încă de azi dimineață din jurul orei 3 pentru a se asigura că totul este în ordine. România este zguduită de cel mai puternic seism din 2014. Timp de aproape 20 de secunde, pământul se cutremură. Unda trepidaților pleacă din zona seismică Vrancea, cu o magnitudine de 5,8 pe scara Richter, de la o adâncime de peste 150 de kilometri. Cele mai apropiate orașe sunt Nehoiu, Covasna, întorsura Buzăului, Târgu Secuiesc și Vălenii de Munte. Fiind la magnitudinea asta, e posibil anumit lucru să se fi simțit ambele unde, să nu știți două unde, undele primare, undele secundare. În unele locuri s-au simțit numai a doua undă, care este mai puternică, și atunci durata a fost destul de scurtă, de vreo câteva secunde. Dar cred că în anumite locuri s-a simțit și prima mișcare și atunci a apărut ca și cum ar fi fost două cutremure. În Buzău, locatarii unui bloc care reprezintă pericol în caz de seism au ieșit din case. Destul, s-a legărat un pic. V-a trezit din somn. Da. Și capitala a fost lovită în miez de noapte. Un pol fierbinte pe harta clădirilor cu risc seismic de aici este centrul vechi al orașului. Chiar dacă nu au fost înregistrate pagube, autoritățile au venit rapid în centrul vechi după câteva minute de la producerea cutremurului. Cu toate astea, în zona Maica Domnului, fațada unui balcon s-a prăbușit. Nimica. De la cutremur. De la cutremur a căzut mamaie. Vă aflați în casă? Eram în casă, eram sculată deja. Cum am văzut cutremurul că a fost, am ieșit afară să văd ce se întâmplă. Că am auzit bubuitura. Nu și în cluburile din centrul vechi al Bucureștiului. Petrecăreții nu au realizat ce se întâmplă. La simțit? Nu. Nu vă e teamă în centrul vechi dacă se produce vreo cutremur? Da, dacă ar fi unul mai serios, da. Inspectoratul pentru situații de urgență îndeamnă la calm și la pregătire pentru eventuale replici. De altfel, un alt seism cu magnitudinea de 3,1 grade pe scara Richter a urmat după câteva minute. În urma producerii unui cutremur, procedura noastră spune să executăm o recunoaștere pe două trasee prestabilite. Noi, în seara asta, în urma procedurii cutremurului, am efectuat recunoaștere pe două trasee prestabilite, unul în centru vechi și altul pe bulevardele mari ale capitalei care sunt în raionul nostru. În urma recunoașterii nu am găsit niciun fel de pagube materiale sau pierdere de vieți omenești sau rănirea altor persoane. Până la acest moment nu avem informații despre orice pagube. La întorsura Buzăului s-a înregistrat o întrerupere foarte scurtă de curent, dar a fost reluată. Însă apelurile au curs la numărul de urgență 112, după ce mai multe persoane au făcut atac de panică. Până la această oră este un număr mai mare de apeluri, dar nu exagerat. Deci vorbim undeva până în 30 de apeluri, având ca și cauză efectele emoționale produse de cutremur. Tot pentru a nu se crea haos printre oameni, sistemul RoAlert, inaugurat recent, nu a transmis nicio avertizare. Însă în mediul online acest lucru a stârnit revoltă. Trebuie reținut însă că sistemul nu funcționează înainte de cutremur, ci poate oferi doar ulterior, dacă situația o impune, informații utile.